să fac mai mare, să mă fac mai... Și eu, din cauza asta, am îmbolnăvit, frate. Fiindcă știi ce mi-a zis multă, sala nu e pentru față. Sala e întreținere. Normal. Eu nu mă duc la sală, una la mână, doi la mână. Când văd unii oameni că dau genul, omor, nu ia cap. Mă, pe mine mă ia capul că am trăit în șmecherii de genul ăsta, le-am fumat de mică, stai că le cunosc, nu-ți păgănești. Părând. A fumături de-astea? Ai, mama mea, vai, mamă. Astea le fumam. Bă, să mă bată tata dacă te-o mințit. Astea sunt, ce mă, să Astea le-am fumat de la socră meu, pentru că mare fula nu mai în e faraoane, astea sunt antice, le făcea tata al meu când era mai tânăr, știi? Și când a văzut că se lovește de emoțional care îl faci, tu e de 2 lei, crede-mă. Hai mă, frate. Șantajul care îl faci el, Diesel, Mai, Nu, frate. Nu face nu știu ce chestie, că se întâmplă nu știu ce chestie. Asta se numește șantaj, frate. pe mine, pe tine, pe mască, pe ăla, nu ne duce de nas cu șmecherii de-astea, știi ce zic? Dar sunt alții care pun botul și ce crezi? Mai fac și ca ei. Ești tot... Cine e? Eu sau Lisa? Nu Nu, mă întreabă faraoane să mă bată tata. Dar gen, ai căzut, știi cum, jos de tot. Înainte erai țăran, dar acum e de la pungă de pufulesc care la căldură explodează, crede-mă. Și am și murit. Măi, nici nu mă interesează dacă am mințit sau nu. Dar e urât. Și de mințit nu știu dacă am mințit, pentru că eu am participat, ia ascultă-mă Dieselul ăla. Eu am participat la o discuție a lui domnul Faraonu cu Roxy, care ce crezi? Roxy plângea face pe live-ul cu Faraonu, i-a cam dat cu șutul în pur imediat cu ce-a făcut. Ce crezi? Înțelegi ce spun? Măi, astea sunt niște căcănări, frate. Din punctul meu de vedere, dacă ai chef să... Okay, if you wanna play with me, you have the name Măi, there. să cunoșteau oamenii Nicolae Ergea. But But I can do something. Da, frate, dar acum pe bune, și bărbat care se respectă ar face așa ceva. Continuă. Ok. Gata, nu că am terminat. Am terminat să mă bată tata. Birth rate, ok, bun. Moderators. Pin the message. Ai zis un bărbat? Da, da, un bărbat că vine și te plânge aici, el se crede, domnule, cine sunt eu l-am și asta, așa, mi-a spus să vrea să pună genul ăsta, să fiu pula. El ce vine dacă vine aici, nu te vreau să cred eu. Ok. Thank you. Play. Battle Royale. Dar și ce vrei să-l dau afară? Eu vreau să dau afară. Da, nu mai e aici, a plecat. Dar uite, nu mai intră. Ca să vadă că i-am dat eu. Că mie nu cap bunul aici. Mă, dar nu mi-e frică de nimeni, frate. Asta e toată chestia, Diesel. O să mă ascult mai înainte. Eu nu să
toată familia lui În ziua de azi, urmăriți șmecherii, frate. Păi tu l-ai văzut pe Vasile Cămătaru cum face? Păi l-ai văzut pe ăla să ia fel, să... Bă, că te omor, că nu știu ce. Ăla e la modul că deja nu mai dă importanță nimănui, sincer. Ba da, frate, Doesn't matter. vorbim de șmecherii. Nu contează nimic, tati. Exact. Și că el e capul lor. Te publica. Băi, eu sunt de acord cu tine. Dar noi n-avem bani să ne jucăm așa. Da, bă,